Bine v-am găsit la o nouă ediție Bărbați vs. Femei, astăzi într-o manieră mai specială, întrucât sunt singur pe canapeaua noastră de toate zilele, pentru că frumoasa mea specială, a mea prea feminina și prea confortabila mea colegă Bianca Comănici a ales să-și petreacă timpul prin vacanțe exotice. Cine știe pe unde a mai prins-o modul de astăzi, pentru că ea este foarte, foarte într-un vibe de ăsta așa de călătorit, probabil. Cine știe prin Maldive, pe ce insulă o fi Bianca, dar nu vă faceți griji, avem cu noi... Nu, asta a fost din spate, nu a fost de la Bianca. O avem alături de noi în conexiune Skype pe Bianca pentru a nu lipsi din această ediție. Bianca, ce faci? Cum ești? Doamne, mă simt excelent! Cum e în Bali? Cum e în Bali? Deci, mi-ai citit gândul, Bogdan. Mi-am îndeplinit acest vis de a veni în Bali. După cum vedeți, am palmieri, am tot ce trebuie aici în... Dar cum ai răcit la 48 de grade? Cum ai răcit? Dar nu știu, dar nu sunt răcită eu acum. Eu am strigat prea tare la petrecere. Ești răgușită de la petrecere, de pe unde? Am înțeles, am înțeles. Nu ești răcită acum, vezi că ți iese un muc. Mi-aș fi dorit să fie un concediu în Bali sau un concediu în Dubai, unde o să mergi tu. Dar, din păcate, nu toți ne batem în ring. Unii mai răcim. Nu știu unde am răcit. Probabil în această vacanță care a fost în weekend. Probabil să fi răcit acolo, nu știu, sigur. Aerul, știi, am schimbat Te-aș fi invitat alături de mine în Dubai în vacanță, dar în starea asta nu vreau sub nicio formă. Ba mai mult de atât, dacă poți să mă lași vreo 2-3 ediții doar pe mine singur aici, să nu ne dai la toată lumea ce ramură de COVID mică ai luat. Nu, mulțumim, suntem ok. Sper să te simți bine, sper să-ți iei medicamentele, să ai grijă de tine. Îți iei medicamentele, Bianca, sau ai de gând să ne dai la toată lumea prăceala asta? Nu, în primul rând vreau să zic că de multe zile stau casă. Vreo 3. Cam câte? 3? 3. Astea sunt multe zile, asta și o săptămână. Nu, 4. De fapt, aproape 4, pentru că sâmbătă a venit înapoi în București. Deci ai călătorit? Deci până la urmă unde ai fost? Tu chiar ai călătorit? Da, chiar am călătorit. Unde am fost? În Cluj, am plecat vineri noapte. La Cluj? Tocmai la Cluj? Da. Scrieți în comentarii ce poate să facă Bianca Comănici în Cluj. Am fost să-i fac o surpriză unei susținătoare de ale mele. Ce drăguț! Aplauze! Da. Și ea chiar nu a știut. Eu am încercat să mă ascund cât pot, dar mi s-a făcut rău în seara respectivă, rămăsese fără voce. A doua zi am stat toată ziua. Dar ce-ați făcut, măi? Câți ani are susținătoarea ta, poți să întreb? A făcut, nu, chiar am plinit pe 3 martie 70 de ani. Mulți înainte. Și la 70 de ani își mai permite să bea cu tine și să petreacă alături de tine până răgușiți amândouă. Întrebare, ea avea voce, înainte să bea cu tine sau i-a dispărut după? Nu, am băut doar pastile. Și eu și ea, mi-a fost frică să nu... Se mai consumă astfel de substanțe la petreceri și la vârsta asta? Pastile Nurofen și asta, am înțeles. Scuze, am crezut că altfel. Am glumit, Bianca, să mai fac un pic de haz de necaz, să te fac să-ți ieși un pic din stare. Pe o scară de la 1 la 10, cât de rău te simți? În momentul ăsta, să zic, mai rău decât mă simțeam când am intrat. Că... Mulțumesc frumos, Bianca. Da, asta nu, din cauza ta. Da, toată lumea va spune că... A trecut timpul, m-am trezit la 5 și ceva și am mai dormit un pic după iar m-am trezit. Da. M-a trezit luna plină care bătea fix în față și n-am mai putut să dorm. Iau niște medicamente. Ce înseamnă să ai geamuri mari la casă, să ai casă cu geamuri mari? Uitați probleme de bogătași. M-a sfătuit multă lume să mă duc la... să chem ambulanța, doar că... nu știu, am crezut că sunt alte persoane care au mai multă nevoie decât mine
Și a zis că mă pot trata singură. Normal, deci chiar sunt foarte... Poate era un TikToker care voia să facă o farsă la telefon și nu țineai tu linia ocupată cu răceala ta. Dar chiar, Bianca, deci chiar foarte, foarte bună decizie ai luat. Da, glumesc, Bianca, în momentele astea nu. Deci în momentele astea, pe bune, trebuie să... Când te simți, mai ales că tu stai singură sau e și Cristian cu tine? A fost și Cristi, doar că el muncește de la 7 la... Păi uite, vezi, în momentele astea când rămâi singură, să știi că nu ar trebui. Adică ar trebui să fii un pic mai egoistă și să te gândești că nu e nimeni să te ajute acolo lângă tine și... Ba da, a fost un băiat care m-a ajutat. Hopa! O să avem un nepoțel? S-au cunoscut deja? Dar stai. Deci, în casa Biancăi Comunici a fost un bărbat, o prezență masculină care a avut grijă de ea în momentul în care ea se simțea rău și nu era rudă de, cu ea? A venit curierul. Da, îți dai seama că m-a ajutat cineva. Și nu era rudă de a ta? Nu. Și v-ați pupat? V-ați sărutat? Doamne, măi, dați, eu sunt bolnavă. A, o să cesc. Eu... Scuze, da. Păi stai mă că dacă a intrat în casă și a asumat cum ar veni riscul să ia răceala. Da. Deci și-ar asuma și să te pupe și să ia un pic de 2-3 microbi până la urmă, nu? Dar cine este acest băiat, Bianca? Spune-ne și nouă. Dar nu contează. Dar de cât timp sunteți împreună? Dar nu suntem împreună. Păi și ce căuta băiatul ăla la tine în casă să ia răceală? Auzi, nu suntem împreună. Tu ai vrea să-l bagi în friendzone, dar crede-mă că dacă a venit la tine acasă asumându-și riscul să ia o răceală, te vrea. Nu-l băga în friendzone, că e... Da? Nu. Dar suntem prieteni, ca să ne înțelegem. Păi știu că... Cristi a fost ocupat și a trebuit să mă deci ajute cineva. Absolut orice relație începe cu o prietenie. Nu puteți să fiți iubiți din prima, Bianca. Dar să-l aduci și la muncă să ne faci și nouă cunoștință cu el, că tare am vrea să-l vedem pe eroul ăsta care vine să-ți poarte de grijă. Familia ta îl cunoaște? Bogdan, îmi pui foarte multe întrebări. Păi sunt curios, nu te-am văzut într-o prezență masculină de la emisiune, cred. Adică... Da. Mama știe despre cine e vorba. Noi îl cunoaștem? Adică nu... Nu. Nu, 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 nu-l cunoașteți, că nu este persoană cunoscută. O să-l cunoaștem? Tot ce este posibil. Mă, abia aștept să-l aducă la muncă aici. Câți ani are? Atât vreau să știu și nu-ți mai pun întrebări despre el, dar sunt curios și oamenii sunt curioși, sunt sigur. Nu e departe de mine. Mai mare sau mai mic? Mai mare, I guess. Nu e departe, e... Sunt de aproape. Nu, deci fiți atenți, sigur este mai mic decât ea, pentru că dacă ar fi fost mai mare, ar fi spus din prima, e mai mare cu un an. Nu este mai mic. Păi stai că Bianca e micuță, era, da, e ciudat, da. Bianca, îți dorim să fii fericită alături de acest nou băiat. Da, mulțumesc. Nu-ți doresc multe răceli să vină să mai aibă grijă de tine. Îți doresc să ai tu oportunitatea să-i mai testezi așa abilitățile de partener de viață. Eu lasă, Bogdan, chestiile astea ca astea o rămâne discutate. Altceva e important acum. Eu nu știu dacă am sau nu am COVID. Urmează să mă testez. Păi să mergi să-ți iei un test de la rapid, dar sincer, părerea mea personală este să mergi să-ți faci analiză mai în profunzime, pentru că testele alea rapide, știți cum e, nu prea arată mereu adevărul și mai bine să fii sigură ca să știi să te tratezi corespunzător. E jale ce se întâmplă cu virusul ăsta care circulă printre noi. L-am avut și eu și l-au avut și majoritatea prietenilor mei. Da? Da, deci, chiar l-am avut și e groaznic. E ca o răceală, dar mult mai forțat. Se scapă repede dacă te tratezi corespunzător, dar zilele alea ești
moale rău. Așa că și pe această cale vă recomand și vouă să vă testați periodic, să vedeți dacă aveți un început sau dacă treceți printr-o chestie de asta, pentru că trebuie un tratament un pic mai special decât la o răceală obișnuită. Se poate trece, nu e nimic grav, dar nu ați vrea să ajungeți în situația Bianca. Uitați-vă la ea cum arată, spuneți că n-a dormit de o săptămână. Cum arăt? Păi că arăt foarte bine. Bianca, ți-ai pus machiaj și tot arăți ca și cum abia te-ai trezit, deci, dar e vina răcelii, nu că ai avea tu ceva, nu înțelege. Vezi că arăt bombă, că mi-a scris toată lumea pe Instagram că arăt bombă, cu toate că-s bolnavă. Știi că îmi place să te tachinez, nu mai lua nimic personal și mai fac asta și ca să se bage iubitul tău în seamă cu mine, să se ia de mine, gen, vreau să-l văd cine e. Astea sunt tehnici de manipulare, Bianca, crede-o. Hai că ai fost cu mine la aceeași emisiune, parcă nu mă cunoști. Parcă nu știi jocul. Mai întrebare pentru tine, Bogdan, dar tu cum ești? Dar n-ai voie să pui întrebări când ești bolnav. Și mai ales n-ai voie să pui întrebări decât dacă ești pe această canapea, Bianca. Ca și prezent. Dar vreau să știu dacă te doare umărul. Asta a fost drăguț. Să știi că mă doare foarte tare, să știi că nu pot să dorm noaptea, mă trezesc din somn să-mi dau cu apă rece pe mâini că mă dor, dar nu prea interesează pe nimeni, dar apreciez, de asta ți-am și răspuns. Ba da, interesează, că am văzut că ai pus story, că m-ai spus că n-ai nimic, după aia ai pus story-ul că de fapt s-a descoperit ceva. Da, mi-a sărit clavicula. Aoleu. Dar a meritat. Și dacă îmi cade mâna, cred că tot a meritat. Glumesc, nu o să cadă, o să fiu bine, dar trebuie să am mai multă grijă de mine. Nu am, cum ai tu, o prezență care să stea în casă după mine și trebuie să fac totul singur. Crede-mă că este groaznic și să mă leg la șireturi. Aoleu. Lasă că poți să faci rost. Ai listă lungă. Deci, bă, toată lumea spune chestia asta și toată lumea are o părere. Dar hai să nu vorbim despre viața mea personală. Numai despre a mea, da. Da. Eu aș să ne revedem, Bogdan, dar să fiu sănătoasă. Dacă nu te îmbolnăvi, vrei să spun ceva, Bianca? Da. Am trecut prin așa multe chestii împreună, eu cu tine, încât... Să știi că nu m-ar deranja. Adică nu, n-am nicio problemă să-mi dai răceală. Tu ai voie să-mi dai. Tu ești una din puținele persoane cu care am petrecut așa mult timp încât are voie să-mi dea și un virus. Dă-l naibii că îl batem amândoi. Poți să vii la muncă liniștită. Stai că trebuie să avem acordul și fetelor care sunt alături de noi aici. Da, cu ele trebuie să negociezi. Dar din partea mea să știi că ai aprobarea, Bianca, și te aștept. Bun, vezi că am de gând să organizez un grătar. Deci tu vrei să faci în masă cum ar veni răspândire. Nu, după ce îmi revin. Ok. După ce revin, vreau să fac un grătar. Să invit câteva, două, trei cunoștințe, nu multe, printre care și Jator și alți prieteni. E ok, suntem ok. Nu știu de ce ai precizat chestia asta, dar suntem ok. Aseară vine la mine. Nu, zic pe Jator și pe alții. De tine mai vorbim. Bun. Am înțeles. Atunci, în caz că mă vei invita, nu știu, sper. Așa. Sper să mă inviți ca să te refuz. Dacă o să vin o dată la tine, știu că trebuie să-ți iau cadou de casă, nu? Dar cum nici tu nu mi-ai adus cadou de casă, nu? N-o să-ți aduc nicio ca să fim chit. Dar, dragă, eu nu am fost la tine. Nici eu n-am fost la tine. Trebuie să alegi tu. Ți-aduc cadou de casă nouă ca să rămâi datoare sau nu ți-aduc și suntem chit? Cum vrei. Dar o să ne facem că e casa veche, știi? Deci să nu ne aducem ca să fim chit. Hai să uităm. Ce zgârcită, bă, băiatule, bă. Am fost hai că ți-aduc pe zgardă. Am fost la Bianca Comănici, nu mi-a dat o apă. Bogdan, vezi că m-am trezit la 5 dimineața și erai pe live. Serios? Da. Nu cred, era înregistrat din alt, nu eu. Nu, era cont fake. Bogdan se simte atât de singur, oameni buni, încât stă pe live până dimineața. Are nevoie de afecțiune, de iubire, de... El știe. Da, ei bine, Bianca lipsește așa mult de la serviciu și este așa dor de mine încât la 5 dimineața stă pe live-urile mele. Tu ce căutai acolo, măi, fată? N-am intrat. Dar de unde știi?
apărea acolo pe TikTok. Ai, deci tu la 5 stăteai pe TikTok. Deci tu practic ai spus că mă simt așa singur încât stau pe TikTok la 5 dimineața, tu stând la pe TikTok la 5 dimineața. Păi acum we are very spus. Much alike, Bianca. Eu am dormit singură, cei, da. Asta și e. Eu cu cine am dormit, mă? Nici cu locul n-am dormit. Pe asta zic. Și tu singur și eu singură, dai seama. Bogdan, eu nu cred că o să mai pot să stau, că nu. Nu mai funcționează rasul. Mai fost, s-a stricat nasul, domnule. Da, nu mai merge, trebuie să... Să te duci să-l bagi în serviciu, Bianca, să te duci să-l bagi în serviciu nasul. Trebuie să iau medicamente, că nu... Nu mai pot să respir. E ok, nu te mai chinui. Mulțumesc mult de tot că ți-ai făcut timp și în starea asta să intri cu mine. Te așteptăm cu toții. Deci vreau să zic că fetele aici sunt terminate, sunt pe jos, abia așteaptă să vii. Deci Alexandra, Andreea cel puțin au plâns înainte să intrăm live. Au zis, Doamne, abia aștept să vă pe Bianca. Toată lumea te așteaptă. Și portarul, bodyguard, s-au spart mai devreme ușa, au intrat mai devreme pe aici, ne-au deranjat, au oprit filmările ca să te vadă pe tine, să te audă, că auzi Bianca cu mâini, nu mai poți să respiri fără ea. Toți cei care au mașini te-au așteptat, cu care mi-ai făcut o accidente mici, adică nu ți imagina. Fă-te bine, ia-ți medicamentele. Nu mai intra în contact cu așa mulți oameni, în afară de iubitul ăla tău, dar nu vă pupați prea mult, că se ia repede. Și când te simți mai bine, te așteptăm aici pe canapea, ca să poți să fii și tu în măsură să pui întrebări, că deocamdată nu ai voie. Te pupăm, îți urăm și eu și sunt sigur că și oamenii care se uită la noi îți urează multă sănătate. Și data viitoare fii mai atentă când mergi să faci surprize tocmai la Cluj, pentru că, na, vezi cum se întâmplă. Da, te pup și eu, Bogdan, și pup și pe cei de acolo care îmi simt lipsa. Stai, nu mai fi așa drăguț să chiar le dau lacrimele la fete, ok? Mai așa, fii și tu mai rece, așa, mai formală. Vă pup, fete. Nu! Și pe cei de acasă iubesc mult și le mulțumesc pentru mesaje și pare rău că nu pot să mai intru pe live, dar... Nu, vedeți starea mea și o să fiu bine, o să intru. Eu și când eram la urgențe, Bianca, am intrat pe live, crede-o. Încearcă. N-ai nimic de pierdut. Da. Pă bune. Îți zic da. Eu. Și toată lumea mai happy că știe starea ta, că știe de tine. Da. Bogdan, da. Multă sănătate din cauza mea. Te-am îmbătrânit, bă, Bianca, tu îți dai seama. Tu îți dai seama că noi, anii trecuți, mergeam la petreceri și ne îmbătam și acum am ajuns să ne urăm multă sănătate când închidem. Cum trece timpul, domnule. Bianca, multă sănătate și Doamne ajută. Doamne ajută, Bianca. Și să ai o primăvară frumoasă și, na, poate dă Dumnezeu să plouă, că, Doamne, de când n-a mai plouat seceta asta, of, ce mi-a făcut. Dar partidul, să vezi partidul, aoleu, se duce țara asta de rău pe Bianca. Trebuie să plantez, că am de plantat în curte, trebuie să-mi treacă răceala să plantez și o mână de ceapă, o mână de pătrunjel. Da, păi da, păi acum se dă a doua mână cu asta, cu tăiatul. Vezi. Te pup, Bianca. Te pup și eu. Mersi că ai intrat cu mine încă o dată și abia aștept să te văd. Hai. Pa. Pa, pa. Vă mulțumim și vouă că ați stat alături de noi, chiar dacă suntem într-o formulă mai originală, să zic așa. O plăcere să fiu și eu alături de voi, ca întotdeauna. Știu că Bianca nu a fost fizic aici, dar starea ei de spirit a fost la locul ei, cum este de fiecare dată. Și vă așteptăm la joculețul de duminică, pentru că și acolo să avem ceva foarte interesant, interactiv, să zic așa. Nu uitați să dați share, să dați comentarii multe, ca să fie pagina activă, ca să fim și noi activi, ca să vin aici mereu cu drag pentru voi și voi acolo pentru mine. Vă pup și să aveți o zi frumoasă, o săptămână frumoasă. La revedere!